Vă salut, bine ați venit pe canalul meu. Astăzi o să fac o plimbare cu motocultorul, cu remorca. Într-un final mi-am terminat și o remorcă pentru mine. Pe alte proiecte care le-am avut au fost remorci de vânzare. Și acum vă prezint remorca care am făcut-o pentru el. Am făcut o remorcă micuță, n-am vrut să o fac nici prea mare. Poate o folosesc și la alte motocultoare. Ăsta e sistemul de frânare. Este pistonașul de frânare de la Alfa Romeo. Conductele cam așa arată. I-am pus un scaun de Dacie. Țava pentru proțap are 1,30 m lungime, cu două contra pe margine. Are o grosime de 3 mm în carne. Asta e sistemul de prindere la cuplă, o cuplă foarte simplă. Înăuntru o bucată de planetară, într-o țavă, cu două platbande de rezistență. Avem butuci de solența. Am tăiat de spate, am tăiat axa pentru a reduce greutatea, undeva cu 30 de kg am redus-o. Podeaua e din USB, întărită cu 3 blândi de sub pentru o rezistență mai mare. USB de 1 cm jos, iar pe margine USB de 6 mm. Înălțimea ei de 30 de cm, 1,40 m, cu oblon rabatabil, cam așa. Nu îl închidem. Avem un sistem de prindere aici. Și acum să fac o mică plimbare cu el.
Cam așa merge. Dacă vă place canalul meu, like și abonați-vă.